ziua, mă numesc Colia Viorel Manuel. M-am născut în Biertan, am 18 ani. La întrebarea de ce am rămas în Biertan, nu doar pentru că este localitatea mea prenatală în care am crescut timp de 18 ani, ci pentru că am văzut că ca și tânăr pot face ceva aici. Începând din 2013, de când s-a deschis Centrul de Informare Turistică și plus biblioteca în Biertan, am avut posibilitatea să încep acțiuni de voluntariat aici în bibliotecă, prima dată, cu aranjarea cărților, cu ajutarea la ghidarea oamenilor pe trasee turistice, după care, încet, în colaborare cu alte fundații, pentru realizarea de evenimente. Și dacă pot spune un exemplu, cei de la Mihai Eminescu Trust au avut odată un program și i-am ajutat. După care, văzând că munca de voluntariat e superbă și îmi place să fac un pas și mai în față, iar la 16 ani m-am înscris ca și voluntar la ISUCP, unde am terminat în vara aceasta. Da, îmi place să ajut și aici am posibilitate foarte mare ca să ajut. Foarte mulți mă întreabă, ok, dar ce câștigi? Mergi, faci, depui timpul tău, stresul, dar primești ceva? Da, primesc satisfacția că știu că am făcut ceva, știu că pot să realizez ceva, chiar dacă sunt un tânăr. Plus că am avut ocazia minunată să fiu întrebat de colegi, de prietenii mei, unde pot face acțiuni de voluntariat, fiindcă au nevoie pentru facultate în continuare.